Compania Națională de Autostrăzi și Drumuri Naționale din România execută în această perioadă lucrări de întreținere pe drumul european E81 de la limita județului Cluj până la intersecția cu DN1G în Simbor. Lucrările fac parte din programul de întreținere și reparații curente pe timp de vară a rețelei de drumuri naționale și autostrăzi, program început în luna mai. Astfel, porțiunea de drum dintre kilometrii 36 și 49 ai drumului european E81 de la limita județului Cluj până la intersecția cu drumul național 1G în Zimbor va fi acoperită cu slam bituminos. Avantajul procedeului de tratare a îmbrăcăminții rutiere poroase prin acoperire cu slam bitumos este obținerea unui mortar asfaltic foarte fluid cu mare adezivitate care se întărește rapid. Prin urmare, sectorul de drum poate fi dat în circulație la un interval de timp foarte scump după ce a fost așternut, fapt care diminuează efectele negative asupra traficului. În cadrul aceluiași program de întreținere și reparații curente, porțiunea de drum DN1G pe deperaza localității Zimbor a fost acoperită cu un strat de asfalt. Pentru a diminua efectele asupra traficului, aceste lucrări se desfășoară conform avizelor obținute de regulă de luni până joi, în intervalul orar 9-17 și vinerea între 9 și 20, informează Compania Națională de Autostrăzi și Drumuri Naționale prin intermediul unui comunicat de presă. Totuși, conducătorii auto care se deplasează pe sectorul de drum vizat sunt îndemnați să se înarmeze cu răbdare și prudență pentru a evita apariția unor situații inconfortabile în trafic și să respecte indicațiile semnalizării rutiere din această zonă. Potrivit șefului secției SELAJ CNADR, lucrările au fost demarate începând cu săptămâna precedentă și vor fi finalizate până la jumătatea lunii august. Lucrările derulate în cadrul programului de întreținere și reparații curente pe timp de vară are rețele de drumuri naționale și autostrăzi se efectuează în vederea asigurării unor condiții optime de siguranță și confort la trafic, precum și a prevenirii apariției degradărilor specifice sezonului rece.